cei mai cool marketeri își dau întâlnire o dată pe săptămână pentru a dezbate și a pune la îndoială strategii și idei de viitor într-un domeniu care se află în permanentă schimbare. Urmărește-ne pe Spotify și pe rețelele noastre sociale, LinkedIn, Facebook și Instagram, D-Communications. Hello people și bine v-am găsit la o nouă ediție D-Podcast. Eu sunt Brândușa Moldovan, Content Creator Wizard at D-Communications. Astăzi continuăm seria de Content Basics cu un nou episod despre Instagram. Instagram a fost gândit inițial ca fiind un canal de comunicare între utilizatori prin intermediul imaginilor și se baza pe captarea unui moment real, unic din viață. Oricine poate face o fotografie instant și o poate share-ui publicului larg. Cum traducem Instagram în cifre? Se estimează că în momentul de față 1 miliard de oameni folosesc această rețea socială, iar aproximativ 500 de milioane de oameni postează Insta Stories în fiecare zi. Studiile arată că un singur cont ar putea atinge un reach de 849,3 milioane de utilizatori, iar 200 de milioane de useri vizitează cel puțin un profil de business în fiecare zi. Cifrele de mai sus sunt destul de impresionante, trebuie să recunoaștem. Fiind o platformă destinată comunicării informale, studiile arată că 30% din utilizatori au între 18 și 24 de ani și 35% au vârsta cuprinsă între 25 și 34 de ani. Instagram este unul dintre cele mai importante instrumente de marketing datorită flexibilității sale în ceea ce privește publicul țintă și oferă suficient dinamism pentru a implementa diferite campanii din diferite domenii de activitate. Una dintre cele mai populare campanii a fost Space Selfies, lansată de Samsung la finalul anului 2019. Pentru a marca 50 de ani de activitate, Samsung a lansat în stratosferă 2 telefoane Samsung Galaxy S10 cu ajutorul a 2 baloane de mare altitudine și a oferit șansa publicului să trimită selfie-uri către aceste telefoane. Modelul Cara Delevingne a fost prima persoană a cărui selfie a fost lansat în spațiu, urmând ca mai apoi alte 65.000 de selfie-uri să fie publicate din spațiu. Campania a fost gândită pentru a putea fi lansată worldwide și s-a bucurat de un reach fantastic. În România, putem spune că ambasadorul campaniei a fost vloggerul Mikey H. Un alt exemplu foarte popular al unei campanii este My Instagram Logo, începută în anul 2013 de către fotograful Paolo Del Valle și care continuă și în prezent. Paolo a lansat o provocare pentru urmăritorii săi, și anume să creeze logo-ul Instagram într-o manieră foarte creativă și ulterior să publice poza cu hashtag-ul aferent. Campania a reușit să adune peste 26.400 de fotografii la momentul actual. Utilizatorii platformei au reacționat destul de repede la această provocare și cu toate că Instagram nu a avut nimic de a face cu această campanie, cu siguranță a crescut popularitatea platformei de-a lungul anilor. Uneori o situație de criză te ajută să construiești o relație mai strânsă cu clienții, iar în timpul pandemiei, contul de Instagram al celor de la Electric Castle a încercat să adune la un loc sentimentele pe care oamenii le-au exprimat în izolare și să le împărtășească cu publicul larg. Au lansat o campanie numită While at Home, prin care rugau fanii să transmită mesaje de susținere pentru cei dragi. În fiecare zi se alegea un mesaj câștigător care urma să fie publicat pe contul lor de Instagram. Prin intermediul acestei metode, brandul a avut de câștigat din mai multe puncte de vedere: engagement, reach, dar au reușit construirea unei relații de apropiere cu publicul, un fel de We are in this together. În tot acest timp, brandul a rămas relevant pentru urmăritorii săi și a reușit să-și modifice strategia de comunicare pentru a se adapta noului context. Fiecare campanie provine din medii diferite, dar toate au un punct comun: hashtag-urile. Dacă este să analizăm liantul dintre cele 3 campanii, Samsung, Paolo și cei de la Electric Castle, toate au ales un hashtag unic, reprezentativ pentru campania lor, care le-a crescut engagementul în rândul utilizatorilor. De asemenea, folosirea hashtag-urilor potrivite crește prezența în mediul online a unui brand și facilitează comunicarea dintre brand și client sau potențial client. La finalul unei campanii, companiile pot monitoriza activitatea din timpul campaniei. În acest fel, ei obțin informații despre numărul de menționări avute în mediul online și pot estima care a fost impactul real al unei campanii.
Important de reținut aici este că fiecare postare permite până la 30 de hashtag-uri. Sunt recomandate hashtag-uri scurte, ușor de reținut și pe cât posibil nișate pe domeniul de activitate al business-ului. Poate că este tentant să folosim cele mai populare hashtag-uri la momentul actual, dar din cauza volumului mare de poze care sunt uploadate zilnic, materialul nostru se va pierde într-o mare de poze și riscăm să nu fim vizibili persoanelor care se încadrează ca fiind publicul nostru țintă. Fiind vorba despre o platformă în care imaginea se află în centrul atenției, succesul unui cont de Instagram are la bază calitatea materialelor vizuale și autenticitatea. Analizând trendurile din ultima perioadă, noi am reușit să identificăm care este direcția spre care se îndreaptă majoritatea brandurilor în acest an. Cu siguranță, cel puțin una dintre sugestiile următoare se potrivește și pentru compania ta. Culori pastelate. Oferă o tentă diafană postărilor și aproape că dau viață pozelor. Revista Vogue ne aduce aminte că imperfecțiunile sunt reale și avem nevoie de ele pentru a nu cădea în capcana unui ideal de frumusețe. Poze neretușate, fundaluri care nu sunt tocmai perfecte sau orice moment care surprinde realitatea este unul dintre cele mai prezente trenduri în acest moment. Pozele de tip pop art, elemente grafice în culori tari, aduc la viață contul de Instagram și, de ce nu, au un puternic impact vizual asupra urmăritorilor. Nu în ultimul rând, citricele câștigă teren. Da, ați auzit bine. Citricele asociate diferitelor obiecte, cum ar fi pixuri, agende, veselă sau orice alt obiect, atrag atenția publicului. Mie îmi place să cred că tehnologia este prietena noastră și putem să apelăm la ea ori de câte ori avem nevoie. Companiile au realizat că realitatea augmentată este o parte importantă în strategia de marketing și astfel pot capta mai ușor atenția urmăritorilor. Celebrele filtre pe Instagram au fost aduse în atenția publicului pentru a crea engagement și în același timp pentru a crește popularitatea brandului în mediul online. Printre primele branduri care și-au creat propriile filtre bazate pe AR au fost L'Oreal și Sephora. Specialiștii în marketing sunt de părere că filtrele de AR sunt printre cele mai bune metode de a obține o creștere organică pe Instagram. Că tot povesteam mai sus de engagement și interacțiune, nu puteau trece neobservate Insta Stories, IGTV-urile și linkurile directe către un website. Dar să le luăm pe rând. Insta Stories sunt o a doua alternativă în a interacționa cu utilizatorii și a crește engagementul contului. Pe lângă pozele valabile doar 24 de ore, există numeroase opțiuni de a determina publicul să comunice direct cu un brand. Poți pune întrebări, crea sondaje, adăuga muzică și o mulțime de stickere și emoji-uri. Multe branduri aleg să comunice zilnic cu urmăritorii lor prin intermediul Insta Stories și îți recomandăm să faci și tu la fel. Poate ne împărtășești experiențele tale după câteva săptămâni și nu uita, publică cel puțin un Insta Story zilnic. IGTV este o metodă foarte bună de a crea videouri săptămânale pe un anumit subiect, relevante pentru comunitatea ta. Încearcă pe cât posibil să eviți folosirea unor termeni complicați sau care ar putea fi greu înțeleși de către public. Prin intermediul clipurilor video se poate atinge o audiență mai mare. Cu cât există mai multe metode de interacțiune, cu atât engagementul va avea o pantă ascendentă. IGTV ajută brandurile să comunice mai eficient cu clienții. Pot fi implementate campanii de teasing, campanii de lansare și chiar diferite anunțuri fără a fi nevoie de echipament profesional. Aceste clipuri pot fi repostate și în feed. Companiile folosesc un mic preview în feed pentru a atrage atenția publicului asupra unui anumit subiect. Instagram are acum posibilitatea de a integra pe platformă linkuri spre website-ul companiei. Această practică încurajează urmăritorii să continue procesul de cumpărare printr-un singur click și este folosită de majoritatea retailerilor business to consumers. Platforma online oferă destul de multe features în acest sens, precum numele produsului, preț, link către site și posibilitatea de a folosi această funcție în feed sau în Insta Stories. Pe pagina Instagram Explore există un tab denumit Shop, unde utilizatorii pot găsi mai ușor produse pe care doresc să le achiziționeze. Majoritatea magazinelor online folosesc această funcție. Printre cele mai populare pagini din România amintim H&M, About You, Sephora sau NYX Cosmetics. Am menționat de câteva ori cum Instagram crește engagementul și facilitează comunicarea cu clienții sau potențialii clienți. Brandurile își asumă responsabilitatea de a păstra deschisă comunicarea cu urmăritorii lor și urmează o strategie bine definită în acest sens. Răspund întotdeauna la comentarii, uneori fie și cu un simplu like. Persoanele care sunt interesate de activitatea companiei vor să simtă că fac parte dintr-o comunitate unde sunt ascultați și părerea lor contează.
În cazul în care anumite întrebări se repetă destul de des, apelează la răspunsurile prestabilite. În acest fel, poți răspunde tuturor persoanelor într-o perioadă scurtă de timp. Instagram îți oferă posibilitatea să setezi întrebările și răspunsurile direct din aplicație. În concluzie, Instagram este unul dintre cele mai complexe instrumente de marketing. Folosit corect, poate crește popularitatea unui brand dincolo de publicul țintă. Acum, pe final, vreau să vă lansez o provocare. Adăugați la strategia actuală de marketing cel puțin unul dintre instrumentele de comunicare menționate mai sus și evaluați impactul asupra comunității voastre. Ne-ar face plăcere să ne spuneți care dintre aceste metode au funcționat pentru business-ul vostru. Cam atât a fost pentru astăzi. Săptămâna viitoare aveți întâlnire cu colega mea Ada într-un nou episod de podcast cu un subiect foarte interesant. Ce, cum și de ce? Totul despre YouTube. Pa, pa! Rămâi conectat la sursa ta de idei creative. Urmărește-ne pe rețelele noastre sociale, LinkedIn, Facebook și Instagram D-Communications. Împărtășim zilnic best practices, idei wow și studii de caz care pot fi chiar sursa următoarei tale campanii de content marketing.